Da, mă urcați. Aici, pe calul de așa, ca mine. Și calul. Mai urcați, mai stați. Faceți drum să vă părăm. Trebuie să pună mai multe. Nu mai multe, măcar o dată. Aici au mai stat și cu porții, să știi. Da, mare lucru. Pentru dată nu merge. Asta poate fi roata din spate. Se duce destul de bine. Și nu mai lăsat fără aerie. Din asta o să o rup și o să aleg mașina, că vreau să construiesc. Ai grijă să construiești una trainică și mai bună. Bine.